Am venit cu plăcere și cu interes, cu curiozitate să văd spectacolul Chipul din oglinda apei. Nu am avut niciun fel de regret, din contră. A fost o bucurie să descoper și piesa și oamenii care o joacă. Tematica mi s-a părut foarte interesantă pentru că este de actualitate. Este o anumită tristețe, aș putea spune, în toată această piesă, dar problemele sunt reale, sunt problemele unei generații, probleme care țin de dificultăți de acomodare, de o anumită percepție asupra vieții și a realității, de dificultăți în familie, abandon familial până la urmă, de o realitate care ne înconjoară peste tot în Europa, părinți care își lasă copiii, nu și abandonează, îi lasă pur și simplu pentru că merg să lucreze într-o altă țară și copiii dezvoltă o anumită frustrare, o anumită nemulțumire. În același timp este căutarea unei generații care acum se ridică și este generația care mâine va avea un cuvânt de spus în ce se va întâmpla în România, în Europa și în lume. Sunt cei care, până la urmă, la un orizont de 10-15 ani, o să preia leadership-ul nu numai în artă, ci și în politică, în viața economică, în viața socială. E bine, acești tineri de astăzi caută și nu întotdeauna găsesc răspunsul potrivit. Sentimentul meu când am văzut această piesă a fost tocmai radiografia unei astfel de căutări. Faptul că la sfârșit este aproape un cuvânt de ordine că nu se aplaudă, face parte iarăși din impresia artistică pe care piesa o creează. Am înțeles că un alt proiect, ca o continuare a acestei idei sociale, ar putea include o piesă de teatru jucată de cetățeni români de etnie maghiară, în limba maghiară și în limba română, care să vorbească despre modul în care acești tineri care trăiesc nu alături, ci împreună, mi-a plăcut foarte mult acea remarcă, este foarte important ca românii și maghiarii din România să trăiască nu alături, ci împreună. Pentru că avem nu doar un trecut comun, un prezent comun, dar cred că avem un viitor comun, un viitor împreună. Și nu putem face decât împreună lucrurile minunate pe care fiecare dintre noi și le dorește.